dragă. Ești obraznic. Pleacă de aici. Vrea să-i cure sacoșa, vezi? Da, vrea să ure toată sacoșa ea vrea. Vă mâncați acum. Zice că-i cure sacoșa. Damina. Mă iau în stânga și în dreptul la unde vezi lebedele și la măi, lasă răsoi. Aoleu, e și nervos. Ăsta e băiatul, Iubi. Hai, lasă-mă că Și ăștia mici cu ciocul negru sunt puii lor. La Da? ăsta și la ăsta e masculul și ăla e femeia. Și ăștia 4 sunt puii lor. Mai un pic și vă ia în brațe. Doamne ferește, ăștia mușcă, fac ceva cu tocul ăla. Fugi, să nu te fugi de acá, mă.